Bine ați revenit la Muzeul Național de Artă al României. Ne aflăm în Galeria de Artă Modernă Românească, în sala de avangardă, pentru a privi un tablou de Victor Brauner cu titlul Intraductibil, Passivité Courtoise. Victor Brauner este, incontestabil, cel mai important pictor suprarealist de la noi. În realitate însă, opera sa este mult mai diversă, având un început cubofuturist în anii 20, când semnează și manifestul pictopoeziei împreună cu Ilarie Voronca, virând către 1924 înspre poetica lui Giorgio de Chirico, pe care îl descoperă cu foarte multă admirație, fiind introdus după aceea de Yves Tanguy în 1930 în trupul suprarealist, pe care îl părăsește în 1948, și ajungând în anii 40 la o poetică oarecum stabilizată, în care intră și uzul cerii, de pildă pe lângă culoare. Există un aspect foarte important în opera lui Victor Brauner, și anume vizionarismul, legat implicit de orbire. Orbirea conotată atât politic cât și fizic, întrucât ea este văzută pe de o parte ca o breșă ciclopiană ce atrage disoluția ființei artistului, dar în același timp politic, întrucât ea exprimă orbirea în fața regimului totalitar. Încă din 1931, cu 7 ani înainte de accident, accidentul descris între altele de Ernesto Sabato în romanul Despre eroi și morminte, Victor Brauner începe să se reprezinte cu un ochi scos din orbită, deseori cu coarne ieșind din găvanele ochilor, tocmai pentru a sugera văzul ascuțit, vizionarismul. O altă secvență însemnată care ne privește direct este înrolarea sa în mișcarea suprarealistă, concretizată în anii 30. Tabloul Passivité Courtoise a fost pictat în această perioadă și expus în 1935, în aprilie, în ceea ce a fost prima expoziție suprarealistă din România. Ceea ce vedem aici, un peisaj implauzibil populat de ființe geometrice, se încadrează pe de o parte în zona subconștientului și a dicteului automat cu care lucrează suprarealismul, dar pe de altă parte și în preocupările nu doar ale lui Victor Brauner, ci și altor companioni pentru tarot, ezoterism, enigme în general. Tema generală a tabloului Passivité Courtoise pare să fie transitivitatea, trecerea perpetuă într-un peisaj cenușiu, amintind poate voalat de celebra temă a roții destinului. Mai interesant în acest tablou, din punctul meu de vedere, ar fi poate aluzia la o anumită operă a lui Marcel Duchamp, de care a fost destul de apropiat, de asemenea cu un titlu intraductibil la Marie mise en nuit par ses célibataires même, în care, ca și în acest tablou, apar epurele geometrice, uniformele sau ierarhizarea socială. Epurele geometrice pe care le întâlnim în tabloul lui Victor Brauner intră în aceeași lume a sublimării universale în care se dezvoltă alchimia. Nu întâmplător, atelierul său era botezat Atanorul.